Salutare lume și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft Pocket Edition, versiunea 0.12.1. Mă simt mândru. În episodul trecut, după cum am arătat, aveam un invitat special pe care l-am prezentat și în episodul 1, invitat special. Și ne-a cam furat din chest. Dar nu-i bai. Și presupun că tot el ne-a furat și ușile. Dar nu contează. Ne facem noi altele. Stați. Încă câtva lemn. Dar nu mai avem. Da. De fapt avem. Aici o ușă. Aici o ușă. Și stați. Nu-i bine. Așa. Da. Din câte v-am spus, de data asta o să terminăm cu casa. Promit. Hai să vedem. Uite că mai avem niște lemn. Așa. O craftăm. Stați un pic. Oh, nu. Am făcut și câteva castroane. Dar cred că o să ne ajungă toate lemnele astea pentru acoperiș. Eu doar sper. Bă, ce s-a întâmplat, mă, și cu aia alt pat? O fi aici? Ui. Fac eu mai târziu altul. Dar acum hai să ne ocupăm de casă. Așa. Hai, mă. După aceea o să construim mina. Ca să ne facem și noi arme mai bune. Să evoluăm de la lemn la cobble sau la fier. Cred că se face seara. Așa. Și apoi să ne apucăm. Nu cred că o să ne ajungă tot lemnul. O să ne ducem mai târziu să tăiem. Așa. În legătură cu Mihai, s-ar putea să mai fac episoade cu el. S-ar putea. În cazul în care și el e de acord, o să vă mai oferim poate vreo 2 sau 3 episoade. Dacă nu, nu. Și cu asta basta. Da, nu o să ne ajungă.
Cred că pentru vreo 4 rânduri, probabil. Deci 11 lemne pe un rând. Și noi mai avem 49. Rândul ăsta tot și un pic din rândul ăla. După mergem să mai luăm câteva lemne, terminăm casa. Parcă pusese Mihai niște torțe. Stai, avem cărbune. N-avem. Atunci facem. Mai avem și lemn. Oricum, pe ăsta nu-l folosim în clădire, pentru că în clădire, doamne, în casă. Îl punem pe tot. Și până terminăm noi cu rândul ăsta, pe bune. Stați un pic. Așa. Stai, mă, că n-am nevoie. Așa. Și de aici ne-ar mai trebui 22 de lemne. Perfect. Acum stați să vedem dacă nu avem vreun topor. Uite că avem aici. Să purtăm nădragii ăștia. Așa. Și hai să mergem. Ce bine că avem câțiva copaci prin apropiere. Așa. Copacul ăsta cred că e de ajuns. Așa. Și hai și copacul ăsta. Așa, perfect. Hai să ne ducem să terminăm casa. Cred că se făcură și alea. Da, cărbunii. Perfect. Acum da, cred că o să ne ajungă. Da, cu siguranță. Nouă ne trebuie 22 și avem 30. O să mai rămânem cu exact 8 în plus.
Da, înainte de asta stă să facem torțe. Că rămânem pe negru. Așa. Avem torțe. Aici mai punem ce, rămăsărăm fără? Ai, frate. Cred că e de ajuns. Da, după cum vedeți, lemnul este unisex. Dar aranjăm noi imediat. Așa. Așa e mai bine. Stați să-l luăm pe ăsta. Cred că tot pe hard e dificultatea, deci e bine. Da. Acum hai să ne culcăm. Și ne facem mina. Dar mai întâi de toate ne trebuie un târnăhop. Și avem doar unul de cobble. Da, e bine oricum. Mina o să fie prin apropierea casei. După ce strângem vreo 30 de cuburi de fier, ne căutăm nisip ca să ne facem niște geamuri. Nu o să fie prea regulată mina. Așa. Deja ne făcurăm de o grămadă de cobble. Și acum să ne apucăm. De fapt, stați un pic. Dacă stau să mă gândesc, nu o să fie chiar atât de largă. Da, nu contează. E bine. Și acum începem să săpăm. Să sperăm că o să dăm și de cărbune, pentru că de la nu avem și chiar avem nevoie.
Da, primordial va fi fierul, după cum v-am spus. Stați. Stați că nu cred că o făcui bine. Ba da. Frate, ne trebuie torțe. Atunci ne ducem după lemne. Uitați, sunt aici în apropiere. Și încă un copac. Pentru că mai mult nu ne trebuie. Stați un pic. Da, trebuie să răspund la ușă. A sunat cineva. Dar nu trebuie să le spui asta, ce ai? Taci, mă. Asta a fost frate. Așa. Și acum ne ducem la crafting table să ne facem toate cele necesare. Adică torțele. Hai, mă. Nu! Mamă, ce crezui că pică. Așa. Copaci. O să plantăm noi prin apropierea casei. Da, cred că o să fie pe aici. Și unul o să fie aici. Perfect. Acum ne ducem să facem torțe. De fapt, nu torțe. Punem tot lemnul ăsta. Și ca să ardă mai punem un pic din asta. Până atunci, hai să vedem. Mâncare. Ne trebuie copaci, hai să mai plantăm. Și de pescuit, pescuim mai târziu. M-au dat ce greu se fac cărbunii. Oricum e mai ușor decât să te duci în mine și să-i cauți. Încă un pic. Dar ne mai trebuie câteva lemne puse pe foc. Și imediat ne facem și de torțe. Dar până atunci stai să plantăm copacie. Cred că se face noapte. Așa. Una aici.
Unul aici. Unul aici că nu-i bai. Și unul aici, să nu fie prea apropiați unde ei, să se contopească, să facă prostii. Dacă știți la ce mă refer. Așa. Acum hai să facem torțe. Uitați. Așa. Sabie n-ar strica, 2 târnăcopuri. Chiar avem nevoie. Și hai să punem excesul. Nu, e bine. Poate astea 3. În fine. Nu mă, așa. Și acum să ne ducem să ne continuăm minatul. Au. Și punem niște torțe. 44 avem. Avem destule. Nu aici. Aici. Așa. Și acum să ne continuăm minatul. Bine. Dacă vă mai amintiți, v-am spus în episodul trecut că colegul nostru de Minecraft voia să se facă miner. Cred că el s-ar descurca cel mai bine la chestia asta. Dar nu ne băgăm noi în treburile lui. Dacă găsim vreo 5 cuburi de fier, e bine. Să ne facem și noi un târnăcop mai ca lumea. Poate și o armură. Nu. Ce? Cărbune? Nu, mi se pare. Asta să mai punem o torță. Perfect. Încă una. Da. Nu, cred că aici o să ne oprim. Încă una, încă 2, dacă să ceapă de tot la urmă. Ne întoarcem, ne culcăm. Și ne oprim pentru că momentan văd că nu e nicio șansă să dăm de ceva mai calme. Să sperăm că nu sunt creeperi în apropiere. Au! Serios? Da, va trebui să mănânc ceva. Așa. Hai să punem tot excesul, adică tot. În chest. Hai să mâncăm. Așa. Punem și astea. Va trebui să ne mai facem un chest pentru că asta nu o să mai reziste prea mult. Așa. Acum ne culcăm.
Da, deci cam acesta a fost episodul. Vă rog, nu uitați să dați un like dacă v-a plăcut seria, să vă abonați pentru că mă ajută foarte mult, mă motivează să continui. Dacă încă nu v-ați abonat, faceți-o. Eu sunt GamerZ3, v-am pupat.